Dacă porți un tricou alb chiar acum, ești eliminat. Albert, nu e corect, dă-le o altă șansă. Bine, atunci spune orice marcă de mașini. Apasă de 2 ori pe ecran pentru a-ți confirma răspunsul. Dacă ai spus Tesla, ghinion, pentru că ești eliminat de la prima întrebare. Dar dacă îți place acest video, îți voi mai da o șansă. Întrebarea numărul 2. Numește orice ocean. Dacă ai ales Oceanul Pacific, spune adio, prietene. Întrebarea numărul 3. Comentează culoarea tricoului tău chiar acum. Dacă porți un tricou negru, apasă butonul de follow. Întrebarea numărul 4. Cine este a doua persoană care apare când apeși pe share și apoi mori? Dacă este vărul tău, ai pierdut. Aceasta este ultima întrebare și este imposibilă. Dacă pierzi, trebuie să te abonezi. Alege între mic dejun sau cină. Dacă alegi mic dejun,